Bună! Numele meu e Mihaela Mut și astăzi vă voi spune despre un subiect tot mai căutat în ziua de astăzi și anume detoxifierea. De ce să facem acest lucru? De ce să ne detoxifiem organismul și ce produse să alegem când facem acest lucru? În următoarele minute vă voi spune despre aceste două subiecte. În primul rând, de ce să facem o detoxifiere? Ei bine, fiecare dintre noi, ca și aia la români, de minim 2 ori pe an facem o curățenie generală și anume curățăm casa în interior, exterior, totul lună și bec. Ei bine, dacă faci asta cu locuința ta, de ce nu faci cu corpul tău cea mai de preț casă a ta? Fiindcă, până la urmă, această locuință, corpul nostru, e cea mai bună investiție în care putem investi. Este cea mai de preț comoară și anume sănătatea. De ce să nu facem acest lucru și în corpul nostru? Imaginați-vă că de fiecare dată când vă dați cu o cremă care nu ar fi 100% naturală, de fiecare dată când vă machiați, fetelor, de fiecare dată când vă vopsiți părul, iar tocmai și de la alimentele pe care le consumăm acumulăm toxine. Toate aceste lucruri, așa câte un pic, adună toxine în corpul nostru și acest lucru duce la o stare de sănătate nu tocmai favorabilă pentru noi și când corpul, organismul e saturat cu toxine, îți trimite semnale. Alo, mă simt plin de toxine, am nevoie de o curățenie interioară. Și tocmai asta îți transmite prin dureri de cap, o digestie nu tocmai bună, iarăși îți apar pe față tot felul de coșuri, pete, chestii inestetice care te deranjează vizibil, dar tu nu te gândești că pe interior ceva nu e în regulă. Și multe alte semnale îți pot da corpul tău când e plin cu toxine și ar avea nevoie de o detoxifire, de o curățenie interioară. Practic asta este, faci curățenie pe interior în corpul tău. Cum să alegi produsele cele mai bune, potrivite pentru a face acest lucru? Ei bine, documentează-te înainte să iei cea mai bună decizie pentru tine. Uită-te ce studii sunt pe baza acestor produse, câți medici le recomandă, ce spun medicii despre ele, ce rezultate au oamenii care au urmat acel program de detoxifiere. Au avut un efect yo-yo, adică s-au îngrășat la loc cât au dat jos și poate chiar dublu. Fii atent la toate aceste părticele, la toate aceste, steluțele alea din josul contractului pe care îl semnezi. Fii atent la toate lucrurile astea, fiindcă te pot costa mai mult decât, 2 kg date jos, te poate costa mai mult. Iarăși, fiți atenți să fie produse naturale și firma cu care să colaborați să fie cunoscută și să nu fie cineva apărut de peste noapte, fiindcă acele produse nu pot fi tocmai ok și în conformitate cu normele și cu toate regulile. Așa că eu vă recomand să fiți atenți la toate aceste lucruri. Ba mai mult vă dau și o idee, o recomandare proprie pe care eu sunt foarte mulțumită. L-am făcut acest program de detoxifiere anul acesta în mai și va urma încă o dată anul acesta, încă nu m-am hotărât când, fiindcă încă mă simt bine după acele 9 zile de detoxifiere, eu încă mă simt bine. La mine, corpul meu mi-a dat semnale prin durerile de cap matinale. În fiecare dimineață mă trezeam cu durere de cap și îmi trecea destul de greu. Bine, mă culcam, mă puneam la somn fără dureri de cap, dar mă trezeam cu dureri de cap. Nu știu cum se întâmpla treaba asta. După acele 9 zile am scăpat de acele dureri de cap, am dat jos ultimele kilograme rămase după naștere și plus câțiva centimetri. Mi-am tonifiat silueta, să zic așa, și chiar am fost foarte mulțumită de rezultatul meu și cel mai mult de faptul că am scăpat de durerile de cap matinale. Poate voi primiți mai multe semnale, dar tocmai de ar trebui să le ascultați. Pachetul pe care eu l-am urmat și sigur îl vom mai urma de 2 ori
în fiecare an de acum înainte este pachetul Clean 9. Este un pachet de detoxifiere de la Forever. Este bază de gel de aloe vera și produse naturale. Eu vi-l recomand din suflet, fiindcă doar văzând beneficiile lui și cât de mult a ajutat și alte persoane, vă puteți decide și voi să îl urmați și să simțiți și voi beneficiile pe pielea voastră, să vă simțiți mult mai energic, mai suplu, mai sănătos, cu o vitalitate mult mai mare și cu o poftă de viață fantastică. Scăpați de acele semnale pe care vi le dă corpul vostru cu un pachet de detoxifiere natural și fiți mult mai energici, cu mai poftă de viață pe care vă doriți. Bucurați-vă de viață, fiindcă e cea mai de preț comoară și sănătatea e pe primul loc. Vă mulțumesc pentru atenție!